Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! De multe ispite fiind cuprins, alerg către tine, căutând mântuirea mea. O Maica Cuvântului Fecioară, de supărări și nevoi, mântuiește-mă! Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Amare de chinuri și tulburări, de multă mâhnire, pornind umplu sufletul meu, alină-l Fecioară prea curată, cu liniștirea cea dată de Fiul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine ca una ce ai născut, pe Mântuitorul, te rog scapă-mă din nevoi, că acum venind eu către tine, amintind sufletul, mintea și gândul meu, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu trupul și sufletul meu bolind, mă îmbrădnicește cercetării dumnezeiești și purtării tale cei de grijă, ca una singură Maică a Domnului. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, folositoarea vieții și acoperirea mea, și scăpare de cum Fecioară, tu îndreptează-mă către al tău adăpost, ceea ce ești întărirea și sprijinitoarea creștinilor pururea. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, risipește mâhnirea ce mi-a cuprins sufletul, și viforul scârbelor mele stinge, tu rogu-mă, că negrăit ai născut pe Hristos liniștea lumii, ceea ce ești Maica Stăpânului tuturor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceea ce ai născut pe Celea ce dă binele, care este pricina bunătăților tuturor, dintr-ale Lui bunătăți și peste mine revasă, ca una ce ești fericirea creștinilor, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. În cumplită durere, bolindia greu pururea, rogu-mă, Fecioară curată, dă-mi ajutorul tău, că eu pe tine te știu, comoară de vindecare, neîmpuținată și necheltuită vreau. Izbăvește din nevoi pe al păcatelor,
Îl îmblânzește, stăpâna mea, ceea ce ești Maica Ziditorului. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Chemând eu îndurarea ta, dă-o mie ceea ce ai născut nouă, pe Dătătorul de milă și Mântuitorul credincioșilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, întărirea nădejdilor și zi de scăpare, noi câștigându-te, Fecioară Maica Stăpânului, din nevoi cumplite izbăvește-ne, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Zac în patul durerilor și al neputințelor mele pururea, și o tu, Maica a Domnului, cu milostivirea ta întâmpină-mă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Bucură acum întru tot trista mea inimă, cu veselie sufletul meu umplând, ca una ce ai născut bucuria tuturor. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Scapă din nevoi și de vifore viața mea, ceea ce ai născut, izbăvirea mea, pe celea ce covârșește puterea minților. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, v-am prealuminat întunericul păcatelor, cu strălucirea razei dumnezeiești, ca una ce ai născut, lumina cea veșnică, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vine că de grab, prea curată neputința mea, și cercetării tale fă-mă părtaș, rugând pe cel milostiv pentru sănătatea mea. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe celace a scăpat viața mea, cea ținută într-o pierirea morții, moarte luând de a sa bunăvoie, de Dumnezeu Născătoare, stăpâna mea. Pe acesta roagă și acum, mântuindu-mă de răul vrăjmașilor. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Știindu-te păzitoarea tuturor și-a vieții mele, Fecioară Maică, tu ce donești tulburările toate și asuprările dracilor pururea, mă rog ție neîncetat, de cumplirea lor cea rea izbăvește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, avându-te noi scăpare pururea, Fecioară Stăpână, scap din nevoi și mângâie necazuri, bucură-n grabnic pe toți cu lumina ta. Și o Stăpână și acum, de dureri și de nevoi izbăvește-mă, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Zăcând acum îndureri și chinuri mari, n-aflu trupului meu tămăduire, ci rugând chem îndurările tale, de Dumnezeu Născătoare, stăpâna mea. Ridică-mă cu mâna ta, din căderea mea în patul durerilor. Izbăvește din nevoi pe robii tăi, de Dumnezeu Născătoare.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu a Ta lumină, gonește-ne gura din ale mele simții, cel ce crezând te mărturisesc, Maica Domnului, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cel ce zac în boală, într-o mulțime a păcatelor, dă-mi ajutor și mă întoarce, Fecioară, în sănătatea mea. Cu bine se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și cu totul nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, pe cea mai cinstită decât și mai prea slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări, pe cea decât cerul mai presus și mai strălucită decât razele soarelui, care a stricat blestemul nostru, s-a mărit totdeauna cu laude. De multele mele nelegiuiri îmbolește trupul și-mi slăbește sufletul meu, și tu cea cu darul dăruită, cu îndurările tale ajută-mă, Fecioară și Maica lui Dumnezeu, de grabă primește rugăciunea robului tău, și fi solitoare către Domnul, cu mijlocirile tale, stăpâna mea. Păgânii rămână mulți fără glas, care nu se închină la cinstită icoana ta, de evanghelistul zugrăvită, care se cheamă îndrumătoarea creștinilor. Îndură-te mie celui robit, ca fără de tine năzuință alta nu am. Cer plin de tot felul de păcate, mă miluiește nădejdea creștinilor. Cântăm cu o sârdie, cu un glas, ție lăudată, născătoare de Dumnezeu, și cu mergătorul înainte, și cu toți sfinții scăpare, solește-ne cu toate.